Bă, ce seamănă cu scuterul nostru. Salutare de velei și bine v-am găsit din Playa de Palma. Ieri, din păcate, nu am putut să filmez nimic pentru că eram anesteziat după zbor. Am zis să nu dorm toată noaptea pentru că vreau să dorm pe avion și n-am reușit. Am luat niște calmante pentru că am rău de avion. Însă, astăzi suntem în Playa de Palma și, după cum vedeți, este o vreme superbă. Nu mă așteptam ca în august să fie până în 30 de grade, deci la noi în România sunt plus 30 și e horror, dar să profităm de această zi minunată pentru că astăzi vom merge să închiriem un scooter și să vizităm în detaliat Playa de Palma și Palma de Mallorca, pentru că dacă o luăm la pas este cam obositor. Ieri am spus să mergem puțin pe jos să vizităm, însă picioarele nu ne-au dus. Acum vom merge să închiriem scooterul și pe urmă să vizităm Playa de Palma. Spuneți-mi și mie în comentarii dacă vi se pare igienic acest fish masaj. Sincer, nu mi se pare deloc igienic să-ți bagi picioarele unde își bagă încă 1000 de persoane în acea zi. Să închiriem motoscârți, zic. Închiriem motoscârți. Nu? Bine. Și l-am luat. Acum le facem plecarea, acest Vespa roșu. Am înțeles că e mai mare decât am voie, dar hai să vedem ce poate. Bă, mi se pare super șmecher, sincer. Ești pregătită în direct? Ce cască ți-a dat? Se potrivește cu compleul. Hai să pornim bestia. Am găsit un super loc pentru o poză de Instagram, așa că dacă vrei să vezi ce a ieșit aici, intră pe pagina mea de Instagram, Dogaru cu 2 de uși, și hai să strângem cât mai multe like-uri. Uitați un pic ce paradis! Băgăm benzină de 20 de lei. E cam bun. Asta? Bienvenido a Cepsa. Este surtidor está en prepago. Por favor, puede comenzar a suministrarse. Usted ha seleccionado gasolina 95 estar. Căzăm de pe afară. Am făcut plinul cu 2 euro. Cu 2 euro jumătate facem plinul. Comoară ascunsă. Cred că tot este. Deci cât e? 2 euro 50, nu? Și cred să-i păstrez bun. Îi facem la bestie un cold start. Ia. Hai că se cinează pe cai. Și am ajuns și la Cala Pi, Pi. De velei, am ajuns și în Palma de Mallorca, am străbătut ceva kilometri pentru că am plecat din Playa de Palma în Cala Pi, am vizitat câteva golfuri, am vizitat portul din Palma de Mallorca, am vizitat centrul istoric din Palma de Mallorca și acum ne-am reîntors în port pentru a servi ceva. Credeți-mă, a fost o experiență foarte tare cu scooterul, nu mă așteptam să fie chiar atât de amuzant. Bă, ce seamănă cu scooterul nostru. Și noi când credeam că ne-a umflat scooterul, hai că am ajuns la scooteraj și e nevătămat. Mi-am parcat bărcuța aici și mergem să servim ceva. Bine că te-ai băgat tot tata în
în cadru. Urcăm să bem o cafea, să servim ceva, că nu mai pot.